Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi vom vorbi despre praful de copt, cum ne ajută în grădini și o să facem o rețetă, o să vă spun despre această rețetă, cum ne ajută, dar mai întâi de toate, pentru că aseară nu m-a lăsat deloc camera de la solar în pace și am depistat și problema, o să vă arăt, am și rezolvat-o între timp. Dă-mi un pic camera să vedeți ce s-a întâmplat. Ea este setată perimetral ca să ia foarte bine pe lângă solar și sunt aceste crengi care tot atingeau pe solar. Ia uitați, se văd? Una dintre ele am și legat-o pe aceasta care era cea mai mare și pe aceasta uitați, am pus aici o sârmă. Ar fi păcat să o tăiem. Ia uitați, e plină, toată creanga este plină. Și pe aceasta mai mică tot la fel o să o leg, pentru că după cum observați, ia uitați camera acolo, m-a tot necăjit toată seara, mi-a trimis o grămadă mail-uri și vă dați seama, astăzi am avut de șters atâtea mail-uri. Avem și soluția de drojdie aici pentru a pune în bazin. Dacă vă plac materialele noastre, nu uitați să lăsați acolo un like. Dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal, abonați-vă la canal, este total gratuit și puteți da o distribuire, să afle și prietenii dumneavoastră. Pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității și vă mulțumim foarte mult. Praful de copt este renumit pentru controlarea răspândirii bolii septorioza tomatelor, cum se mai numește, și este vorba despre acele pete care apar albicioase pe frunze. Această boală poate apărea în verile răcoroase și ploioase, cum este și cazul nostru în această perioadă. Cam în toată țara a plouat abundent. Poate fi observată ca pete de culoare albă pe frunze, dar aceasta necombătută la timp poate decima cultura de roșii. Soluția din praf de copt se realizează astfel. În 2 litri de apă puneți o linguriță de praf de copt și o picătură de săpun lichid. Pentru cantități mai mari, dublați această rețetă și o să dea rezultate foarte bune. De reținut este că apa trebuie să fie caldă în momentul în care puneți praful de copt și o lăsați după aceea la răcit. Puteți pune într-un pulverizator și aplicați pe plantele dumneavoastră. O să vă arăt în acest material și roșiile inimă de bou și lacrima fecioare, să vedeți cum s-au făcut. Noi încă nu le-am defoliat pentru că am lăsat să hrănească foarte bine roșiile și să crească. Pentru că dacă le defoliați din timp, o să vedeți că roșiile rămân mult mai mici. Uitați! De acolo. Ia uitați-le! Ia uitați-le! Ia uitați-le! O să le mai și defoliem acum pentru că au crescut deja, s-au mărit roșiile. Uitați, o gogomancă. Vedeți ce bolovane avem pe aici, pe jos. Ia uitați, s-au mai și copt din ele. Deci e pe jos. Uite-le. Las până jos, ia uite. Ia uitați. Uitați legătură. Ia uitați. Uitați legătură frumoasă. Ia uitați-le. Ia uitați-le. Avem o inimă de bou aici, aproape coaptă.
până se umple bazinul cu apă. Luăm și noi o gustărică mică aici, ia uitați. Normal. Ia, uitați. delicios. Castravete. Avem și sare. Tot ce trebuie. Mm. Foarte bun. Merge. Super bun. Vrei castravete? Nu mai vreau. Stai, dragă, că ți-aduc eu un castravete acum. Ar vrea că luăm un caștravete. Cine zice? Ce mai faci tu acolo? Ne-ai adus? Ia, dragă. Aaaa! Ia uite. E cât capul tău. Uite cât capul tău e. Ia, un castravete e cât capul tău. O să-i uitat? Cum e, mă, uitat? Nu E l-am tânăr, mă. văzut. Dacă A, spun e eu că tânăr, e tânăr. da, da, e tânăr. Ține puțin camera că vreau să le arăt ceva la oameni. Destul time. Nu mai aduci tu roșii? Începe ploaia, bă. Ta. Mai aduc două roșii. Începe ploaia. Vreau să le arăt oamenilor că acest castravete, chiar dacă este atât de mare, ia uitați ce semințe are. Dă-l mai aproape. Ia uitați cum arată. Așa Semințele este sunt mici. soiul. E foarte bun. Avem clienți la piață care vin și cer: doamnă, mie îmi dați castraveții cei mai mari care îi aveți. Început ploaia, băi. Da. Să mai dăm o roșie. O chestie. Dar n-ai adus sare. N-am adus are. Te-ai Am adus așa sare? că vine ploaie. Adus sare că nu merge. Fă ploaia, uite, ți-a început ploaia. Mamă, ce nor. Ah. Stăm aici în ploaie. Așa, așa. Bun. Ce bune. Mai stăm în ploaie și noi să mai creștem. Dacă Am suntem rămas mititei. mici, da? Îi traie și mie din castravete așa. Foarte bun. Așa este soiul acesta. Cu semințele mici, chiar dacă castravetele este foarte mare. Pe ăsta nu l-am văzut de a crescut așa de mare. L-am găsit jos pe folie. Păi. Deci foarte, foarte bun. Iar începe ploaia. A început deja plouă acum. Pic, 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 așa. Un castravete de ăsta îl mănânci cu toată familia. Da. Faci o salată mare.
Uite niște roșii, ceapă, castravete, o delicatesă. Salata, mâncarea noastră de vară. Salată cu brânză. Hai Roșii să cu urcăm brânză. astea sus la bazin. Haide. Ia. S-a speriat, cățelușa a fugit. Avem și dovlecei pe aici. Sunt cam mititei. Dovlecei. Vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Lăsați acolo un like dacă v-a plăcut ceea ce ați văzut pe acest material și dacă v-a ajutat. Puteți să lăsați în comentarii cei care încearcă aceste rețete și pentru alții ca să vadă veridicitatea acestor rețete, pentru că noi l-am testat, dar una este când vine și din partea dumneavoastră să lăsați un comentariu și spuneți cum le-ați încercat, cum v-a mers la plantele dumneavoastră. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit, eu am fost Dani și vă spun la revedere până la un nou material. La revedere, v-am pupat!